Salutare și bine găsit la un nou episod, eu sunt Darius și astăzi o să facem Minecraft, nu am schimbat și skin-urile, uitați-vă, bam. Noi deocamdată cu ăsta o să rămânem cu ăsta de Enderman și uităm pe toate părți, este bedroom. Mi-a zis cea că este un mit în care dacă sunt două staturi și aceste staturi care le-am pus, o să bubuiască bedrock-ul. What? N-a pățit nimic arena. A pățit ceva? Stai să mă uit afară, că mi-e frică să mă uit. Haide, te rog să nu fi pățit ceva. Viața mea. What? Asta e impossible. Eu trebuit arena cu TNT, nu pe arena cu TNT. Și pe... Ni s-a stricat casa și sunt supărat. Mai țineți minte că avem o casă. Aceasta este. Sper că n-am pățit cea la casa de diamant, că nu mai am pățit. Am fugit, gata, mă duc să mă uit. E o pușcată ușă. În rest, sus. Nu poți să crești. Și piscina. Vai de capul meu, vai de piscină. Vai de tot ce am făcut. Acesta a fost episodul. Sunt nervos de moarte. Glumesc. O să la copii. Asta este. Nu să facem. Ne trebuie nouă să bubuim bedrock-uri. Asta este. M-am enervat, nu mai pot. Cred că o să... Deci nu mai pot, nu, închid videoclipul. Acesta este episodul, pa.